L-avem în mijlocul nostru pe domnul Romeo Chiriac, directorul AJ OFM Gorj. Dânsul revine cu problematica de rigoare din domeniul, din domeniul AJ OFM. Bun venit la emisiunea noastră. Bun regăsit. Mai ales, că alergați de la un studio la altul, că ați mai fost... Mai înainte am fost la o altă emisiune, la un alt post de televiziune. Sunt problematica este, în general, cam aceeași. Deci... Aș vrea să începem, de fapt, ca de obicei, cum e cu rata șomajului, pentru că dacă la finalul anului trecut înregistram și la nivel de țară, nu numai la nivel de Gorj, o rată a șomajului în scădere, se pare că anul a început destul de, a spune, prost la noi, la Gorj cel puțin, dar și pe țară probabil procentul va crește de șomeri, la noi anunțându-se însă câteva, să zicem, concedieri colective care ar putea schimba acest procent, ar putea crește numărul șomerilor. Da, deci noi la sfârșitul anului 2014 am avut înregistrat 10.581 de șomeri, din care 4.599 femei, numărul șomerilor indemnizați fiind de 3.860, numărul șomerilor neindemnizați de 6.721. Rata șomajului înregistrată la sfârșitul anului trecut a fost de 7,22%. Este o valoare a acestei rate a șomajului cu aproape un punct procentual mai mică decât cea înregistrată la sfârșitul anului 2013. Deci atunci aveam o rată a șomajului de 8,21% aferentă unui număr de 12.024 de șomeri. Într-adevăr, că la ora actuală încă nu am finalizat raportările pentru care sunt valabile la data de 31 ianuarie, încă lucrăm la ele. Oricum, noi până luni trebuie să le transmitem la București, dar cu certitudine că numărul șomerilor este în ușoară creștere. Și mai mult, vreau să vă spun, nu datorită disponibilizărilor sau concedierilor individuale de personal, ci mai mult datorită faptului că au mai rămas alimente la dispoziția primăriilor și persoanele care nu erau înregistrate în baza noastră de date, pentru a putea beneficia de aceste alimente, au venit, s-au înregistrat în baza noastră de date și implicit numărul șomerilor a crescut. Până la urmă este un lucru firesc, persoanele acestea nu au un loc de muncă, deci n-are sens să facem acum o tragedie, domne, că au mai fost înregistrați în bază încă aproximativ 1.100 de persoane au venit și au mai solicitat prin înscrierea în baza noastră de date, au solicitat aceste adeverințe necesare la primărie și să obțină acele alimente. Dar acum, dacă n-ar fi fost acest program european sau să aibă nevoie să ia aceste alimente, aceste persoane chiar își doreau un loc de muncă? Nu cred. Și mai mult ca cam sigur. Asta ar fi de ce să ne ascunde? Da. Mie îmi place să fiu sincer și fair play. Adică n-are sens să ne ascundem acum. Normal că dacă ar fi avut nevoie de un loc de muncă, ar fi vrut să participe la un program de formare profesională sau să extind puțin, deci în general să beneficieze de gratuitatea serviciilor oferite de către agenție, veneau din proprie inițiativă, se înregistrau în baza de date și beneficiau de aceste servicii. Dar fiind oferită oportunitatea acestor obținerii acestor alimente, asta este. Până la urmă, este un drept de care pot să beneficieze și... Bine, să zicem că aceștia sunt niște șomeri conjuncturali la acest moment, produși de situația reală, dar în același timp și de acest program. Ce facem însă cu ce se aude cu aceste concedieri colective? Și chiar vă întreb, mai ales că dumneavoastră ați anunțat în spațiu public că aveți, să zicem așa, ați încercat să țineți o legătură strânsă unul dintre cei mai importanți agenți economici gorjeni, dar care trece prin probleme dificile la acest moment. E vorba de trustul sau concernul, da, compania Succes. Da, chiar dinainte de sărbători, când am văzut că se tot
vehicula ideea că urmează să fie disponibilizări și la Complexul Energetic Oltenia și la Compania Succes. Imediat după sărbători, chiar am și luat legătura cu reprezentanții, atât ai Complexul Energetic Oltenia, și mi s-a spus foarte clar că nu se pune problema disponibilizărilor de personal, iar dacă ar fi să se pună, ar urma să fie disponibilizate colectiv acele persoane care întrunesc condițiile de pensionare. Fie la momentul acela, fie vor intra în prealabil în șomaj, să beneficieze de indemnizație de șomaj timp de un an de zile, iar după ce expiră acea perioadă de șomaj sau chiar în timpul ei, în timpul obținerii indemnizației de șomaj, să întrunească condițiile de pensionare și să se pensioneze. Deci foarte important pentru telespectatorii noștri, mai ales că e subiectul acesta, convulsiile de sunt sociale de sunt în momentul de față în Complexul Energetic Oltenia. Ne adresează foarte multe întrebări pe emisiunile noastre. Iată o veste bună până la urmă. La acest moment, acestea sunt informațiile oficiale, în sensul că ies la pensie doar cei care ar mai avea, să zicem, o scurtă perioadă până la pensionare. Pe lângă ce mai fac acele artificii cu scoaterea unor capacități industriale și trecerea lor în alte entități. Deci, mie îmi place să discut pe lucruri concrete. Fie pe notificări transmise la noi, deci nu pe vorbe, fie dacă am primit niște informații, m-am deplasat la societatea respectivă sau la companie sau ce este, și după discuțiile pe care le-am avut cu reprezentanții acestora, adică pot să emit un punct de vedere oficial. Deci acestea sunt discuțiile referitoare la Complexul Energetic Oltenia. Din punct de vedere al și referitor la Compania Succes, la fel, deci am discutat. Mi s-a spus că vor face o analiză economico-financiară pe fiecare punct de lucru la nivelul județului, cât și pe unde mai au în țară puncte de lucru. Analize pe care le vor face cu șefii acelor puncte de lucru, iar unde nu merge treaba, sunt pe pierderi, fie închid, fie vor restructura activitatea. Iar până în prezent, fiindcă dorința mea este să știu foarte bine la ce ne așteptăm, fiindcă una e să fie disponibilizate 50 de persoane sau să fie 1000. Trebuie să știu cum organizăm activitatea la nivelul agenției, să preluăm cât mai rapid eventualele solicitări de a beneficia ulterior de indemnizație de șomaj, bineînțeles, dacă întrunesc condițiile pentru a putea beneficia de indemnizație de șomaj. Și chiar ieri am discutat iarăși cu reprezentanții ai companiei Succes și merg pe ideea de a nu restructura, chiar dacă este o perioadă puțin mai grea, chiar dacă, să zicem, poate o săptămână sau văd dumnealor din ce fonduri îi plătesc sau eventual în concedii fără plată oamenii să înțeleagă, dar asta le transmit dumnealor, deci la fiecare persoană în parte, dar vor să-i mențină, fiindcă și-au format de-a lungul timpului un nucleu de personal competent și foarte bine pregătit și de aceea nu vor să renunțe la aceștia. Am înțeles. Cu toate acestea, în spațiu public sunt, sau cel puțin s-au anunțat oficial, disponibilizări colective de pe o firmă de pază a firmei, disponibilizări a unor conducători auto de la TPS-uri, undeva de la unul din ele, și cred că se preconizează chiar și pe magazinele atât de cunoscute, cum spuneați dumneavoastră, de puncte de lucru sau ceva, că și aici să se mai restructureze. Da, deci oficial avem notificare transmisă de la o unitate din Motru, da, care ar urma din cei 131 de angajați să concedieze 46, din care 42 sunt muncitori și 4 TESA, cu 1 aprilie. E vorba de, n-are sens să ne, fiindcă sunt deja făcute oficial, este unitatea de execuție foraje Motru,
deci care cu 1 aprilie va disponibiliza 46 de persoane. Asta nu înseamnă acum că este bătut în cuie, fiindcă, știți cum e, întotdeauna, inclusiv la SNL-ul, când s-au făcut restructurări de personal, notificarea era transmisă atât la seriul nostru cât și la ITM, cum este procedura, dar în urma negocierilor sindicate-conducere s-a ajuns la chiar o altă cifră mult la mai o altă mică. Cifră mult mai mică. Deci de multe ori poate și de 4 ori mai mică sau chiar de 5 ori mai mică au fost cazuri. Deci aici este și rolul sindicatelor și de înțelegerea conducerii. De asemenea este o firmă de pază care ar disponibiliza cu 23 februarie un număr de 261 de agenți pază, agenți de securitate și paznici. Este TP Sudul București, într-adevăr, cu 14 persoane, în general sunt conducători auto, și mai este notificarea transmisă inițial, fiind prima notificare pe anul acesta, de la Grimex pentru cele 28 de persoane, aici fiind mecanici auto, deci cam de la parcul auto în general. Bun, deci la un volum totuși mare de salariați, această cifră n-ar fi una neapărat îngrijorătoare. E adevărat că acești oameni care rămân fără loc de muncă se adaugă altora care sunt în județ acum. Știți destul de bine că au fost ani când au fost mii de concedieri colective. Deci mii de oameni au fost concediați colectiv. Dacă e să ne întoarcem în timp, începând cu 97, când au început disponibilizările, concedierile colective masive de personal, cu preponderență din sectorul minier, sectorul energetic, ajunsesem la o rată a șomajului de 14,9%. Vă dați seama, în ultimul timp n-au mai fost concedieri colective, să zic, masive. Cel mai apropiat, să zic, anul trecut am avut 146 de persoane disponibilizate colectiv. Cele mai multe au fost de la CFR Marfă, 67. Acum sunt notificările care sunt transmise. Se e posibil să acum, ca unele să nu se confirme sau în orice caz să se consume la un proces mai... E posibil, spre exemplu, și la firma de pază. Au mai fost cazuri când i-a preluat o altă firmă de pază. Deci și firma asta de pază îi concediază datorită faptului că au intrat în procedura de faliment. De asta spun că e bine să fim și puțin optimiști. Acum, mai sunt și din cei care, știți cum, caută exact chestia asta, partea cea mai rea. Și nu cred că este bine așa. Pe un fond din acesta puțin de nemulțumire... Nu, tocmai de asta, în ideea aceasta am vrut să știm exact care este realitatea și că ea poate să se îmbunătățească în varianta că nu se confirmă toate, decât să vedem gen titluri senzaționale, apocalipsă în Gorj, dezastru, mii de concedieri sau ceva de genul ăsta. Chiar am văzut zilele trecute că se anunță mii de concedieri în Gorj. Eu, dacă facem o socoteală, sunt câteva sute, n-am auzit de mii. E adevărat că se mai preconizează probleme și prin CEO sau prin alte, dar deocamdată nu s-au anunțat mii de concedieri cum se titra pe titlul acela de ziar, de presă locală. De aceea și spun că îmi place să discut pe ceva oficial și ceva real până la urmă. Că așa se preconizează, știți cum se preconiza și în decembrie, înainte de sărbători, că CEO va da 2000 de oameni afară. Iată că n-a dat și nici nu se pune problema să se dea atâția, dar ei, în orice caz, o parte din ei, într-adevăr, s-ar putea să plece, dar sunt aceia care, spuneați dumneavoastră, sunt aproape de pensie și se găsește altă soluție pentru ei. Da. Sunt cazurile fericite. Da. Am vorbit de partea, să spunem așa, pesimistă, adică partea de concedieri. E, acum, haideți să vorbim și de partea de pozitivă, cea de angajări, cea de locuri de muncă. De fapt, și titlul nostru este Șomaj și locuri de muncă în Gorj. Înainte de asta aș vrea să vorbim despre un eveniment foarte important al săptămânii trecute. De fapt a fost un eveniment, n-a fost deloc local, a fost unul național. 14 județe reprezentate, nu întâmplător, au venit aici la Târgu Jiu să caute un loc de muncă prin niște angajatori
spanioli, iar organizatorul a fost dumneavoastră instituția pe care o conduceți, iar totul s-a făcut la superlativ și foarte multe gorjence, ca să vorbim de gorje acum, și au găsit un loc de muncă în Spania. Ce ne puteți spune despre acest eveniment? Da, a fost un eveniment foarte bine organizat. Am avut 705 persoane care au venit din 14 județe, Alba, Argeș, Buzău, Constanța, Dolj, Mehedinț, Olt, Sibiu, Timiș, Vâlcea, Hunedoara, Maramureș, Prahova și Gorj. Din cele 705 persoane participante, 568 au fost încadrate, au semnat contracte de muncă, în trei exemplare. Un exemplar a rămas la persoană, un exemplar la angajatorul spaniol și un exemplar la Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă pentru a monitoriza încadrările. A fost o reușită. Vreau să vă spun că angajatorul spaniol ne-a felicitat pentru modul de organizare și ținând cont de acest aspect, am marjat până într-acolo încât l-am rugat și am discutat și l-am invitat și la anul să vină să le oferim gorjencelor șansa de a participa la această bursă tot la Târgu Jiu. Deci, o știre în premieră. Vom avea o bursă pentru muncă, sper, în Spania. Sper și am promisiune. Da. Acum, bine, vedem. Pot apărea deci, surprize neplăcute. Nu-mi place să aburesc, da? Și să... Dar, în general, dacă spaniolii au fost mulțumiți și iată, avem foarte multe gorjence angajate, cu siguranță vor veni din nou. Bine, dacă nu... Ce poate fi mai dacă relevant? Angajații nu vor face de râs, să spunem așa, țara pe acolo. Nu. Nu, în general, sunt mulțumiți de român. Da, și, stăteam de vorbă chiar cu, îmi povestea o doamnă din Olt, din Slatina, că anul trecut, pentru cele trei luni cât a stat acolo, a venit acasă cu 4.000 de euro, deci net. Și vă dați seama că pe acolo am mai cheltuit și e un lucru foarte bun. Vă dați seama, au programul de lucru de 6 ore jumate. Timp de 6 zile pe săptămână, primesc aproape 40 de euro pe zi. Ce să vă spun? Sunt persoane care sunt, acum urmează să plece a patra oară deja acolo. Deja au făcut potecă. Și sunt foarte apreciate și gorjencele, dovadă fiind și faptul că avem din cele 800 de locuri de muncă puse la bătaie, mai mult de o treime sunt ocupate de gorjence. Asta datorită faptului că, spre exemplu, când am avut această bursă organizată la Slatina, au fost prezente 133 de gorjence, din care 121 au fost selectate. E, acum, fiind acasă, au putut să vină mai multe. Vedeți, depinde acum e și de posibilitățile și de materiale. El, da. Ei, avem 288 de gorjence încadrate. Au semnat contract de muncă. Urmează să fie sunate și să plece la mijlocul lunii februarie, să plece să lucreze în Spania. Totuși, au fost 705, dacă solicitări pe 800 de locuri. Pe 800 de locuri. Problema este că angajatorul a mai avut o selecție, dar bineînțeles nu la dimensiunile cele organizate la Târgu Jiu, a avut tot o bursă dintre asta la Telorman și acolo au mai încadrat 300 și ceva de persoane. Practic, față de cele 800 de locuri puse la bătaie, au făcut 880 de încadrări. Deci, oricum ne-au spus dinainte că vor să ia, nu 800, vor mai mulți. Altceva vreau să zic, că n-a fost omul și locul, că practic s-au angajat 500 și ceva din 700 de solicitări, 700 și ceva de solicitări. Deci să nu înțeleagă că au venit toți și au fost selectați toți, că n-au avut... Deci 568 au fost selectate și foarte bine că ați remarcat treaba asta, 60 au fost respinse și 77 sunt în rezervă la angajator, are documentele și funcție de necesități. Dacă mai au nevoie, din aceste rezerve poate să mai selecteze. Am înțeles.
apropo de această bursă pentru Spania, și iată că a avut o mare popularitate și avem Gorjence și spuneam deja de mai mulți ani care participă. Locurile de muncă din străinătate, că apoi venim în țară și în județ, sunt în continuare, bănuiesc, destul de generoase ca și număr, din ce am văzut, rețeaua EURES sau celelalte. În continuare, pentru, și vorbesc, se întâmplă, văd pe Facebook de multe ori, oameni de-ai noștri, gorjeni, care spun, eu sunt în Danemarca, eu sunt în, la Praga, am văzut în Cehia. Am avut locuri de muncă vacante și în Cehia. Da, iată că sunt, pentru că spun la un moment dat că eu am contract pe nu știu câte luni sau ceva de genul ăsta. Deci îți dai seama că dacă are un contract de genul ăsta, probabil a trecut prin... Corect. Pe la dumneavoastră. Și de ce? Locurile de muncă oferite prin rețeaua EURES sunt locuri foarte bine verificate. Și de aceea e bine ca cei care vor să plece, fiindcă lumea e dornică, vedeți, piața este liberă. Omul vrea să plece de acasă să câștige un ban. Preferă, poate, e greu și pentru familie să pleci 2 luni, 3 luni, 5 luni, sunt care pleacă și cu ani. Să pleci de lângă casă, să pleci de lângă copii. Dar fac un efort că n-au un cotro și câștigă cât câștigă, vine acasă, au un ban. Pentru deci, o perioadă mai... Și de aceea e foarte bine ca lumea să știe, să verifice foarte bine că sunt firme și firme, societăți și societăți care promit mare acusarea că, și ați văzut destul de cazuri că s-a dovedit de fapt a fi niște scroci, și cu locuri, că le oferă locuri de muncă în străinătate, le solicită și bani în avans și rămân oamenii și fără banii ăia, sau în cazuri chiar am avut și în județul nostru. Deci sunt aceste lumea probleme. E foarte bine să verifice și la noi, deci chiar dacă e foarte bine, sunt firme care sunt de bună credință și angajatori de bună credință care le găsesc locuri de muncă în afară, dar e bine ca oamenii, dacă au cumva cunoștință de o anumită firmă sau ceva, să vină să ne întrebe și pe noi, putem să ne interesăm, colegii mei de la EURES se pot interesa și să vadă cât de serioasă este firma respectivă. Foarte importantă precizare. Acum, pe lângă locurile din Spania și care au fost și ocupate, ce pot să opteze gorjenii care vin la dumneavoastră din afară, deci pentru locuri de muncă în afară? Ce ar putea să aibă acum? Păi, la ora actuală avem 429 de locuri prin rețeaua EURES. Cele mai multe sunt oferite de către Germania, 172 de locuri. Medici, generaliști, asistenți, bucătari, ospătari. De asemenea, Danemarca oferă 137 de locuri în agricultură, tot la cules de zmeură, cules de mazăre, cules de căpșuni. În Suedia, 75 de locuri pentru lucrători finisori în construcții, dulgheri, vopsitori auto, mecanici auto, chiar și femei de servici. În Cehia, 17 locuri pentru sculeri, matrițeri, șlefuitori. Deci, și dacă cineva vrea tot să... Tot ziceați dumneavoastră de Cehia, știți? Da, dacă vor câțiva gorjenii care se uită acum la noi și vor să acceseze din locurile acestea, cum trebuie să procedeze? În primul rând trebuie să vină să se înregistreze în baza noastră de date la colega mea de la compartimentul EURES. Trebuie să se prezinte cu un cazier care să aibă valabilitate 6 luni și să nu aibă antecedente penale, cu actul de studii și actul de identitate și o adeverință medicală care să ateste starea de sănătate. Dacă este se înregistrează în baza noastră de date și colega mea le explică exact ce trebuie să facă pentru a accesa și a rămâne în baza noastră de date în momentul în care apare o ofertă de la un angajator străin și oferta corespunde cu pregătirea profesională a persoanei, sau colega mea se uită în calculator, bun, ce locuri avem de ospătari sau de bucătari în Germania, se uită care persoane sunt înregistrate în baza de date și au calificările respective, îi invită la sediul nostru și
le spune absolut tot ce trebuie să facă. E posibil să fie organizată selecție în țară, e posibil să facă selecția online, selecție chiar și pe Skype. Am avut și a intermediat-o colega mea pentru angajarea unei persoane și chiar s-a angajat în Marea Britanie. A, deci asta e, puteau să meargă la bursă, cum a fost aici la Târgu Jiu, să meargă nu știu unde în țară pentru o selecție. Da, sau angajatorul, deci toate CV-urile acelor care întrunesc condițiile sunt puse pe site, iar angajatorul își face selecția din CV-urile depuse, își face singur selecția și anunță cu tare, cu tare, cu tare. Deci lumea trebuie să știe că responsabilitatea și selecția nu o face JFM-ul. O face angajatorul respectiv, exact cum a fost și acum cu spaniolul. Nici nu știu exact ce a avut în vedere spaniolul când a selectat sau... Asta, practic, doar ați intermediat această oportunitate. Sigur. Și, bineînțeles, am pus angajatorul în legătură pe cei care caută un loc de muncă cu cei care caută forță de muncă. Venim în județ cu locurile de muncă și vreau să vă spun că din momentul când am anunțat astăzi emisiunea pe Facebook am primit mai multe întrebări, toate coincideau practic. Ce se întâmplă când se fac angajări la fabrica de cabluri auto sau ceva de acest gen, acea fabrică pe care dumneavoastră ne-o anunțați și într-o emisiune precedentă? Lucrurile au mai evoluat de atunci și oamenii se interesează când se mai fac selecții, când se mai fac angajări, pentru că până la 2000 mai sunt locuri, cum s-ar spune. Deci, că se anunțaseră undeva un maxim de 2000 de locuri într-un viitor. Așa au spus inițial reprezentanții firmei. Deci chiar am participat la două întâlniri. Problema este următoarea. Ne-au rugat în primă fază să le găsim oameni cu calificările respectiv montatori cabluri, montatori piese și subansamble, chiar și necalificați. Le-am intermediat și a venit un reprezentant al firmei și au selectat 18 persoane care au plecat în primă fază la Pâncota, lângă Arad, și lucrează acolo. Au mai selectat CV-uri și aia, să zic, până la aproximativ 100 de persoane și momentan, deci, au stagnat și au spus că ne vor anunța când vor relua această acțiune. Este foarte bine de știut că noi nu primim CV-urile sau că mulți întreabă. Lumea, într-adevăr, întreabă. Își leagă speranțele de această firmă, fiindcă e o firmă care produce. Deci e totul pe producție. În momentul în care ne vor anunța, deci dânsii va trebui să vină, să obțină terenul, să înceapă construcția. Până la acel moment, deci n-are sens să mai discutăm. În momentul în care vor veni și vor obține terenul care îl doresc să înceapă construcția, atunci discutăm. Mă refer din punct de vedere al instituției pe care o conduc. Le-am oferit informații cu ce personal avem la nivelul județului, cu meseriile. Și-au dat seama că avem un bazin destul de bogat în meserii, fiindcă avem oameni care au fost disponibilizați. Am avut o zonă industrială foarte bună. O zonă industrială, o super industrie la nivelul României și le-am oferit această garanție că forțe de muncă vor găsi. Mai departe, deci nu mai depinde de, cel puțin din punct de vedere al instituției noastre. Vom discuta în momentul în care vor comunica locurile de muncă vacante la noi. Chiar am discutat și cu domnul prefect. Ne vom deplasa, nu știu dacă la sfârșitul săptămânii acesteia, e posibil săptămâna viitoare, să ne deplasăm la Arad, să vedem, să purtăm discuții, să vedem exact când doresc să vină, când vor să înceapă. Dar sunt anumiți pași, deci eu știu, lumea este într-adevăr
dornică să ocupe un loc de muncă, dar trebuie să înțeleagă că sunt de făcut anumiți pași, deci firma trebuie să vină să obțină terenul pe care să înceapă construcția, iar din punct de vedere al instituției noastre, în momentul în care ne solicită să mai angajeze la Pâncota, lângă Arad, noi la fel vom intermedia și le vom asigura medierea în cadrul instituției noastre, fiindcă așa a fost și data trecută, da? Când au venit doi reprezentanți ai firmei respective și au făcut selecția și asta este. În momentul în care ne vor anunța că vor să reia angajările la Arad, noi vom mediatiza prin dumneavoastră și mass media în general, iar în momentul în care vor veni și vor deschide afacerea la Târgu Jiu, după ce vor fi comunicate locurile de muncă vacante, noi cu siguranță le mediatizăm și le vom găsi forța de muncă. Vă întreabă cineva, domnule director, dar ce meserii se vor căuta la fabrica de cabluri de la Târgu Jiu? Deci întreabă cineva, ce meserii se vor căuta? Da, păi, montator cabluri, montator piese și subansamble, necalificați și cu siguranță că vor avea nevoie și de ceva personal TESA. Da, pe, cred că cineva cred că se referă la semnează că este, spune că este inginer persoana de da, pe cu siguranță că vor avea nevoie și de, și de personal inginer. De celălalt. Da. Altcineva vă întreabă dacă la nivelul Gorjului sunt locuri de muncă anunțate la acest moment la JOFM. Sunt. La ora actuală, astăzi, erau 35 de locuri de muncă vacante. Vorbim, mai sunt câteva mesaje, o să le iau în momentul când vine discuția acolo, mă așteptăm și altele. Până atunci, spuneam despre locuri de muncă, există fabrica aceasta de cabluri care, iată, deocamdată e puțin, așteptăm, să spunem așa. Adică lumea trebuie să înțeleagă... Nu se face bătând din palme, deci asta sigur durează. Că da. Deci durează, sunt niște proceduri, sunt niște până intră în posesia terenului, se fac studii, înțelegeți? Alte locuri... Noi, din punctul nostru de vedere, noi la momentul în care vom avea concret că, domne, au atâtea locuri, nu e nicio problemă, noi le mediatizăm și... Este clar și ați făcut-o întotdeauna și, în general, tocmai de asta. Când veniți într-o emisiune, sunt în general foarte multe mesaje, lumea este dornică să găsească locuri de muncă. În afară de această fabrică, mai sunt, să spunem așa, așteptate, din ce știți dumneavoastră, la nivelul instituției pe care o conduce sau din ce ați fost informat în diverse... ședințe de la prefectură sau sunt așteptate și alte investiții? Vom avea și alte locuri de muncă în perioada următoare? Știu că sunt depuse destule proiecte la nivelul Consiliului Județean, la nivelul primăriei, proiecte care cu siguranță că aduc și locuri de muncă. Locuri de muncă pe care, bineînțeles că vor fi ocupate cu persoane care sunt în baza noastră de date. Și locuri de muncă pe care noi la fel, cum am spus și înainte, le vom mediatiza la momentul respectiv și cu siguranță că lumea care este interesată, fiindcă vreau să vă spun, exact cum vorbeam și la începutul emisiunii, deci sunt care chiar nu interesează un loc de muncă. Deci am avut și cazuri de genul acesta, dar până la urmă fiecare și alege. Trecem la un mesaj care, apropo că ați adus de mine mai de la începutul emisiunii, cineva spune că ce facem cu prestatorii din județul Gorj, mulți dintre ei nu vor mai avea comenzi minerit și automat oamenii vor pleca în șomaj. Știți ceva de această situație? Prestatorii pentru minerit. Deci nu e nicio informație oficială până la acest moment. Nu. Și cred că am văzut la Rovinari, cred că am văzut, se fac și angajeri pe o anumită UMR-ul, cred, chiar dacă, cred că trebuie la caserie după chestia asta, dar am înțeles o știre de presă că angajau câteva zeci de oameni cu anumită specializare. Deci probabil nu s-a făcut prin AJOFM, dar aveau nevoie de... Da, probabil i-au repliat de la altă unitate și nu e niciun fel de problemă.
Cineva vă întreabă dacă ca electrician se mai poate găsi un loc de muncă în Târgu Jiu sau în preajma municipiului. Au fost, deci am avut locuri, nu prea multe, într-adevăr, deci, dar în permanență cam 3-4 locuri au fost și pentru electricieni. Nu știu acum, la momentul acesta. Da, este. Există? Deci avem, da, avem la ora asta, pe astăzi mă refer, electrician în construcții civile și industriale, ar fi un loc și un electromecanic. Deci sunt atenție, cine a trimis mesajul. Aceeași societate comercială. Cine a trimis mesajul poate să facă acest lucru, să vină spre și să meargă spre locul de muncă necesar. Și dacă este în baza noastră de date înregistrat, fie că e șomer indemnizat, fie că e șomer neindemnizat, putem să emitem repartiție pe locul respectiv. Cineva vă întreabă, apropo de locurile de muncă, dacă la acest moment spune așa, sunt angajat la o societate comercială cu un salariu foarte mic care nu mi-l au la timp. Dacă aș vrea să mă angajez pe un alt loc de muncă prin AJOFM, ce ar trebui să fac? Păi, depinde acum. Poate să vină să se înregistreze la noi în bază și putem să-i dăm și repartiția. Că, practic, vrea să-și schimbe locul de muncă. Acum nu mai e cu transfer și poate să-și înceteze contractul de muncă la angajatorul respectiv și angajatorul cel nou îi face contract de muncă. Cineva vă întreabă să-i spuneți de câte zile de concediu poate beneficia un angajat în construcții, deoarece foarte multe firme din județ nu respectă acest lucru, ci dau concedii fără plată iarna. N-am înțeles prea multe. Fiecare, depinde acum și de societate, cum au prevăzut în contractul colectiv de muncă, deci... Asta nu ține de AJOFM sau mai degrabă de ITM? Nu, de ITM. Da. Deci aici n-a găsit. Și totul e cum e prins în... cum au prevăzut în contractul colectiv de muncă. Haideți să mergem mai departe. Deocamdată așteptăm în continuare mesajele dumneavoastră, mai avem câteva minute. Haideți să vorbim de fiecare dată, practic, dar haideți să abordăm și acum. Statul încurajează la acest moment și a făcut-o, o face de mai mulți ani, și agenții economici care angajează un anumit tip de personal, dar în același timp și firmele care fac asemenea angajări. Haideți să le reluăm și poate ne spune și ce are pondere, adică la acest moment în județul Gorj, ce reprezintă aceste intervenții, deci ca număr de angajați sau ca număr de firme care beneficiază. Este un aport important sau e doar unul mai mic? Deci ca și subvenții pe care noi le acordăm, conform legii 76 pe 2002, privind sistemul asigurărilor pentru șomaș și stimularea ocupării forței de muncă, noi încheiem convenții cu angajatori pentru subvenționarea, fie pentru angajarea absolvenților. Pot să încadreze absolvenți ai ciclului inferior al liceului sau ai școlilor de arte și meserii și angajatorul primește o sumă de 500 de lei. Poate să angajeze absolvenți cu studii liceale sau post-liceale și beneficiază de 600 de lei lunar, sau absolvenți cu studii superioare și beneficiază de o sumă de 750 de lei lunar. Aceste sume le primește lunar timp de 12 luni, cu obligația menținerii raporturilor de muncă sau de serviciu timp de 18 luni. Deci anul de subvenție plus încă 6 luni. De asemenea, angajarea persoanelor șomeri cu vârsta peste 45 de ani și beneficiază de o sumă de 500 de lei, la fel, timp de 12 luni, cu obligația menținerii raporturilor de muncă sau de serviciu timp de 18 luni. De asemenea, poate să încadreze persoane care mai au cel mult 5 ani până la îndeplinirea
condițiilor de pensionare pentru limită de vârstă sau de solicitarea pensiei anticipate parțial și beneficiază pentru toți acei 5 ani de 500 de lei lunar. Da, deci, foarte interesantă situația. Este foarte important. Deci, sunt subvenții pe care noi le acordăm. Iar statistic, fiindcă m-ați întrebat, anul trecut am avut încheiate convenții pentru 351 de angajatori care au încadrat 283 de persoane cu vârsta peste 45 de ani, 10 persoane unice susținătoare a familiilor monoparentale, fiindcă și pentru acestea subvenționăm tot cu 500 de lei lunar timp de 12 luni, 6 persoane care mai aveau cel mult 5 ani până la îndeplinirea condițiilor de pensionare și 161 de absolvenți. Sunt cereri care au fost onorate, sunt încheiate convenții și subvenționăm și la ora actuală, fiindcă timp de 12 luni noi subvenționăm. Ne avem ce face, ne întoarcem puțin la mesaje. Sunt o serie venite acum, de regulă în partea a doua a emisiunii vin mesajele. Cineva, bună seara, sunt inginer minier, bară civile, probabil la construcții civile se referă sau ceva de genul ăsta. Anul trecut am terminat facultatea. Oare se mai găsește un job în Gorj în domeniul acesta? Păi numai pe la complexul energetic, dacă da, chiar vă, vine și cu o completare, un alt mesaj, și complexul Oltenia, probabil complexul energetic Oltenia, angajează inginer minier fără experiență, întreabă. În momentul în care le și un comunică, mesaj, da, deci un mesaj asemănător. Chiar la ora actuală există un loc de muncă vacant, un șef de departament, ceva pe domeniul IT, chiar la complexul energetic. Deci dacă aveți specializare IT, e bine să vă adresați chiar la complexul energetic, bănuie, sau unde se face. Da, da, da. Cineva, absolvent, tot inginer, CTE, Universitatea Constantin Brâncuș, am vreo șansă să găsesc un loc de muncă în Gorj? CTE termocentrale sau ce? Da, depinde. Știți cum e? Acum este și o perioadă, ca în fiecare an, ce să mai, nu numai la nivelul Gorjului, la nivelul României. Din noiembrie până prin sfârșitul februarie, începutul martie, e o problemă cu locurile de muncă vacante. Sunt județe care au la ora actuală 2-3 locuri de muncă vacante. Cu siguranță că pot să apară și pe domeniul de care întreba dumnealui. Este bine să mereu să verifice sau dacă poate să vină la sediul instituției noastre sau la punctele de lucru din județ. Noi în fiecare dimineață actualizăm lista cu locurile de muncă vacante. Și le putem oferi repartiție pe loc, dacă sunt înregistrați în baza noastră de date. Cineva vă întreabă, este la momentul când va face o opțiune importantă în viață privind profesia. Ce l-a sfătuit să aleagă în privința profesiei? Pe ce să se specializeze pentru viitor? Eu nu aș merge pe ideea, și am mai spus-o și cu alte ocazii, pe dezvoltarea antreprenoriatului. Chiar în rândul tinerilor. Deci e bine chiar de pe băncile școlii să se insufle și cultura asta antreprenorială. Avem tineri isteți, avem copii deștepți care pot să dezvolte afaceri. Noi avem chiar un proiect pe Pozdru și vom avea două grupe de cursanți care vor participa la cursuri de antreprenoriat, iar la 20 dintre ei care vor avea cele mai bune rezultate vor pleca în străinătate pentru întâlnire cu oameni de afaceri din țara respectivă. Deci este o oportunitate foarte bună și chiar cu deschidere, adică să vadă cât mai mult. A apărut un alt mesaj, spune așa, bună seara, aș fi interesat de acel loc de muncă de electrician. Mai este disponibil? Ce spuneați dumneavoastră mai devreme, iată? Da, deci eu am la mine lista cu locurile de muncă vacante chiar de astăzi. Deci cine vrea să, mâine să ajungă la dumneavoastră. Deci mâine dacă să ajungă,
E chiar mesajul de acum. Și dacă persoana este înregistrată în baza noastră de date, vom și emite repartiție. Nu spune. Deci dacă sunteți înregistrat, dacă nu, să vină cu actele ca să poată fi înregistrat, să înțeleg. Da, înregistrăm pe loc. Așa, între timp, pe site-ul mesaj, pe site-ul AJOFM sunt anunțuri care nu mai sunt valabile. Exemplu, Eurostil sau ceva de inginer, ce am la firmă și au zis că s-au ocupat, de ce mai este anunțul pus pe site-ul dumneavoastră, vă întreabă cineva. Deci eu vreau să fac o precizare în acest sens. De când am preluat ca director, am spus că pe mine nu mă interesează să ieșim în față că avem 1000 de locuri sau avem 300. Vreau cele care sunt să fie curate, fiindcă sunt angajatori care au deja persoane selectate și chiar le-am spus să menționeze pe comunicarea de loc vacant, să menționeze persoană selectată, CNP-ul și tot, ca să verificăm și noi, ca nu cumva, că sunt și persoane care am găsit cu debite, întrucât nu anunțaseră că s-au încadrat și a trebuit să le luăm banii înapoi, fiindcă au luat și câteva zile de indemnizație de șomaj. De aceea spun, am mers pe principiu, mai bine avem locuri de muncă vacante comunicate, bineînțeles, în baza noastră de date, dar sunt curate, decât să prostim oamenii și să le spunem avem 100 de locuri, dar de fapt ele sunt ocupate. Acum, e posibil să fie adevărat ce spune persoana? Se referă doar la faptul că este pe site și că deci nu mai e de actualitate. Nu neapărat că s-a întâmplat altceva. Deci noi actualizăm site-ul. E posibil ca angajatorul să nu fi comunicat ocuparea acelui loc. Dar nu este în responsabilitatea noastră. Deci noi, în momentul în care angajatorul a comunicat faptul că a ocupat locul, noi îl și scoatem din bază. Deci e posibil să dea exemplu. Deci încă o dată precizez că nu mi-a plăcut și nu îmi place să prostim oamenii, să le spunem, da, domne, avem locuri acolo sau acolo. Până la urmă, dacă angajatorii nu-și fac treaba și nu comunică, nu mai este problema noastră. Da, cineva vă mai întreabă dacă în construcții se găsesc locuri de muncă în Gorj, pentru că în străinătate a văzut că sunt. A spus ceva mai devreme. Pentru sectorul construcții. Bine, este nu o e perioadă, ianuarie, februarie, în niciun caz. Perioada prielnică. Se fac lucrări la interioare, dar cu preponderență, deci începând cu sfârșitul lunii februarie, începutul lunii martie, cu siguranță că vor fi mult, mult mai multe locuri de muncă, chiar în domeniul construcțiilor. Bun, suntem pe final de emisiune, mai avem un minut. Ce ar fi pe agenda dumneavoastră în perioada următoare și privind și tema noastră, șomajul și locurile de muncă în județul Gorj? Păi vrem să reluăm acele acțiuni de tip caravana ocupării. Menționez din nou, suntem singuri din România, singura agenție județeană pentru ocuparea forței de muncă din România, care organizăm aceste acțiuni. Ne deplasăm în localitățile în care ponderea șomerilor este în populația cu vârsta 18-62 de ani, este peste media înregistrată la nivelul județului și ne-am propus pentru anul acesta să organizăm acest tip de acțiuni la Baia de Fier, Bălănești, Cătune, Glogova, Negomir, Plopșoru, Polovraj, Samarinești, Stoina, Turburea, Văgiulești, iar funcție de evoluția acestei ponderi a șomerilor, să organizăm poate și în alte localități. Sunt acțiuni pe care le organizăm pentru a veni în sprijinul oamenilor, să ne ducem noi către oameni, să ne prezentăm serviciile pe care le putem oferi dumnealor în mod gratuit, pentru a identifica programe de formare profesională care să le organizăm chiar în localitățile de domiciliu ale dumnealor. Și vreau să vă spun că primarii la care am organizat în primarii localităților în care am organizat aceste acțiuni până acum sunt foarte, foarte mulțumiți de aceste acțiuni, că află oamenii despre ce este vorba, cu ce ne ocupăm, ce serviciu oferim și până la urmă, chiar dacă există riscul să crească rata șomajului, noi îi îndemnăm să vină, să se înregistreze în baza noastră de date,
că mai repede își găsesc un loc de muncă fiind înregistrați la noi decât să stea acasă. Da, cum am vorbit și în alte emisiuni, sunt acele cursuri care le poate schimba, deci poți să aibă o nouă specializare, poți să găsești o nouă calificare, poți să-i ajute. Da, am avut această... cursuri la care, în general, la toate cursurile avem plasare de minim 50%. Ceea ce e foarte important. Ar mai fi multe de discutat, cu siguranță vă mai așteptăm. Mai sunt și emisiuni. Da, vă mai așteptăm în emisiunea noastră. Mulțumesc mult pentru prezența dumneavoastră și la această emisiune. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Dragi telespectatori, a fost Viața Gorjului, a fost domnul Romeo Chiriac, director a JOFM Gorj. Mulțumim de atenție, la revedere!